Salut și bine v-am găsit la un episod. Astăzi suntem pe Classic Nefrit, server nou deschis, are abia câteva zile. Serverul este aproape full, aproape 1000 suntem, 998, să facem imediat 1000 din 1000. Abia mai să prinde loc pe serverul ăsta, de 6-7 zile deschis, greu mai prins loc. Ia să închirem și noi un vehicul frumos. Da, deci cât am? Level 6, respect puncturi 8, quest-urile le-am făcut. Hai că le-am făcut, e bine. Trebuie să dau un collect money. Așa, frumos. Legem Los Santos, că e mai aproape. Bun, deci, ce să vă zic eu? Serverul e deschis recent. Multe lucruri n-aveți ce să faceți pe el momentan. Ia să vă arăt. Faction-urile sunt închise. Nu s-au ales lider, nu s-au ales nimic încă. Așteptăm să aleagă lideri. Multă lume doar job face. Am făcut și eu o leacă de job. Am skill 4 pe Pizza Boy aici, am făcut toți 60 de turi. Și mai trebuie să fac 42 pentru skill 5. Pizza Boy și Miner. Mie astea mi se par cele mai profitabile de făcut bani. N-am foarte mult, am 800 că am făcut, cât v-am zis. Nu prea am făcut job. Nu prea sunt eu cu jobul și astea. Mai mult am stat pe joc, mai m-am plimbat, mai m-am uitat de afaceri de astea, să mai învăț prețurile, că momentan nu prea știu. Da, și ăsta e un server de clasic, fără sisteme, e serverul ăla clasic de Samp, care ți aduce nostalgia. Când se juca undeva prin 2014-2015, cum era pe Baguette sau Bizon. Un server simplu, care să crești mai greuț față de altele. Eu până acum am jucat pe alte servere, am avut levele mari, dar n-am mai jucat de foarte mult timp pe un server din ăsta clasic. Hai că am luat-o și greșit pe aici. Trebuie să mă duc pe partea altă. Op. Hai că am tras bine aici. Vehicule personale n-am încă. N-am mai găsit în stoc. M-am apucat relativ târziu de server. N-am început să mă joc pe server de când s-a deschis. M-am intrat după vreo 2-3 zile după ce s-a deschis și oamenii au farmat și au făcut averii relativ. Și acum farmează, v-am zis. Serverul e aproape full constant. Haideți să ne ducem și noi la miner. Băi, de ce să vă zic? Dacă aveți level 5, vă recomand să vă duceți la miner. Să faceți bani. Că e cel mai profitabil. Miner cu Pizza Boy sau miner cu fish. Chiar să fac bani. Relativ lejer. Și bineînțeles, din quest-uri să le faceți. Astea obligatorii sunt de făcut. Să dă în fiecare dimineață la 7, să resetează. Și faceți din ele vreo 5 RP-uri. Și în rest, payday-uri. Din altceva n-aveți ce să faceți RP-uri. De asta să fac levelele foarte greu. Aș putea spune. Vedem că lumea pe aici au strâns bani să cumpără mașini, au buget de 4KK. 4KK pe serverul ăsta chiar înseamnă foarte mult spre deosebire de alte servere. Și cam atât. Ce mi-am adus eu aminte să vă mai spun e că serverul ăsta a pornit ca idei să readucă la viață Samp-ul românesc, pentru că pe restul serverilor mari, care cândva erau 1000 din 1000, servere care știe toată lumea de ele, după YouTube, după oriunde, după Facebook, după oriunde, serverele astea au murit, mai sunt 20-30 de player pe ele. Deci cam asta e părerea mea, ăsta e serverul care salvează Samp-ul în momentul de față, dar nu pentru mult timp, pentru că ca orice alt server o să moară și asta la timpul lui, dar sperăm că mai ține 2-3 ani
să ne mai jucăm și noi și să ne bucurăm de perioada samplului, care pentru mulți nu mai e. Mulți nu înțeleg jocul ăsta. Adică li se par foarte boring, știi, să farmezi asta, dar eu am crescut cu jocul ăsta, am trăit cu el, am jucat foarte mult. Am fost și prin mafii și prin toate facțiunile. Și am căpătat așa un oarecare dragoste așa pentru el. Și nu-mi vine să mă schimb, că multă lume s-a mutat pe Rage MP, pe de-astea, pe 5M. Dar mie nu mi se pare același lucru și de asta încă am rămas pe Samp. Ia uitați câtă lume e pe aici. Și face toată lumea mai mult. Hai, o luăm frumos așa, nu ne mai riscăm să ne răsturnăm, că n-am chef să iau de la capăt. Aole, dar am luat-o greșit, trebuie să sar așa frumos. Bun. Și aici. Haideți că am reușit. Opa, opa. Bun, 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 bun. Dar aici este puțin mai mult lag pentru că e foarte multă lume. Plus ce mai am și modpack-ul ăsta. Modpack-ul, dacă îl vreți, îmi dați în comentarii, îl cereți și îl pun la următorul video pe care îl fac, dacă vă place. Nu mai știu cum să numește, ceva de la Awake. La el l-am văzut. Și cam asta. Multe modpack-uri din astea nu mai merg de când cu sample ăsta. Și foarte puțini merg. Vanilla merg toate. Gen dacă modifici un HUD, un skybox, un de-astea, o mapă, merge, nu-i problemă. Dar dacă mai vrei altele cum să arate ăsta, greu găsești. Eu am căutat foarte mult și cu toate îmi luam crash. M-am uitat și pe net, am scos din ele și tot îmi luam crash. Trebuie să intri foarte în detaliu asta, doar dacă te pricepi la moduri foarte bine, ca să știi să nu-ți mai crash sau știi o anumită cauză din care ți-o iei crash să o scoți. Sunt în Cleo o grămadă de fișiere, în mod loader și eu personal nu știu cu exactitate. Și caut altele. Bine, acum le-am găsit. Am unul vanilla simplu, care e modificat așa HUD-ul frumos și astea. Și l-am pe ăsta, care mi se pare că arată destul de bine. Și am căutat ceva să pot să mă joc cu el. Bun, acum după ce am minat frumos, 4 checkpoint-uri de alea, n-am avut mult. Ne ducem frumos sus. Să aștept și eu să ne dea un timp în care trebuie să așteptăm ca să ne dea bănuții. Ne dă undeva la vreo 17k, 16k, e decent. Și dacă mai facem și puțin job pe lângă asta, să face treaba. Perfect. 15 minute avem. Astea să facem funcții de skill-uri. La miner aici ne trebuie 19 din astea shift-uri de seture și am făcut abia 7. Și banii vor crește la skill mai mare, dar și timpul de așteptare la fel. Bun, nu mai știu unde mi-am pus eu mașina. Nu știu, o mai am, nu mai am. Să le și-am rent. Da, aparent o mai am, dar nu știu unde este. Așa că o iau pe asta, că și așa e deschisă. Ne ducem frumos la jobs. Mai facem puțin pizza boy. Să vă mai arăt. Băi, eu vă recomand să faceți pizza boy pe LV. Pentru că în LS casele sunt mult mai aglomerate, mult mai nașpa. Aici mie mi se pare mult mai liber și multă lume face în LV. Bine, partea nașpa este că e foarte mult trafic și na, risc să intri mulți cu mașina în tine, să dărâmi după motor și astea, dar na, sunt casele mai răsfirate aici, mi se pare. Sunt mai aproape și na. Mi se pare mai mișto în LV de făcut. Am făcut și o perioadă în LS, dar nu-i ce trebuie în LS. Îți dă foarte mult distanță de mers. Da, deci pe server cam atât faceți. Job, momentan, quest-urile alea, vă plimbați, o bișniță, o ceva, mai vorbiți, mai la o caterincă cu băieții. Sample la clasic și vechi. Facțiuni nu sunt încă. Oricum, o să bage curând, o să aleagă și lideri. Eu n-am nicio Uite-l și pe ăsta, mă, ce face. Ia. Hai că am reușit să ies. Așa, facțiunea o să bage curând. Eu nu am pretenții să iau vreo funcție din asta mare pe o facțiune.
aș vrea să intru într-o facțiune din asta pașnică, ia să vedem ce mai pe aici. Într-un taxi ar merge, un school instructor, un paramedic, n-aș spune nu, și PD-ul ar fi frumos. Ar fi mișto PD, aș avea chef să joc o leacă pe PD. Și cam asta, Mafii nu mai intru pentru că am jucat foarte mult și m-am săturat. Poate o intra, nu știu, pe viitor mă gândesc, nu știu. Dar momentan nu-mi stă gândul să joc în Mafii. Văd că e cam liber pe aici, mă mir. Nu știu ce job am. Așa. Dau frumos work. Primul checkpoint 293 de metri, exact cum v-am spus. În LV face și noi așa să vedem mai... Uite, a venit și payday-ul. Mai am nevoie din nou puncte de respect. Așa, și cam asta e șmecheria. Ajungem frumos aici la casă. Parcăm motorul cu băieții aici, regulamentar, dăm Y, ducem pizza și cam asta a fost. Următoarea casă 648 metri. Da, și asta e plăcerea la stampul ăsta. E relaxant, mai stai la o vorbă pe Discord. Nici să joci foarte mult, că dacă joci foarte mult te plictisești și n-are rost. Momentan e serverul aproape full. Nu prea văd trafic, asta e... De asta m-am uitat din nou pe server. Mi se pare cam liniștit. Pentru 1000 de player, zona asta cel puțin e cam liniștită. La ora 4 am dat să iau pizza. Acum ne-a dat o distanță mai mare. Facem și noi alea cât de job așa la mișto, cât mai vorbim și noi pe episod. Și v-am zis, dacă vă place Modpack-ul și vreți să vă jucați cu el, îmi spuneți și îl pun în descriere la următorul video. Hai că merge și noi aici puțin cu săgeată, că prea lent merge. Ce mă enervează pe mine e sincer la Pizza Boy și la mai multe joburi din astea, pentru că cu cât avansezi în skill, îți crește cu cât te plătești, dar nu te plătești foarte mult și pe lângă asta nu se schimbă vehiculul. Adică mergea, am skill 4, am făcut 160 de turi din astea de pizza, mergea să am și eu un PCJ măcar sau nu știu, orice alt motor sau un bike, și un bike era mai bun pentru că mai săream peste pereți și astea. Era mai bine, dar cu ăsta foarte, foarte lent să faci jobul. Și banii nu prea cresc în funcție de skill, foarte puțin părerea mea. Eu la o tură iau undeva la vreo 3K 600, cam așa. Am văzut că lumea mai făcea, era la început un bug de făcea la jobul ăsta, /jobs, ăsta Butcher. La ăsta se făcea 9K pe skill, că era un fel de bug. La skill-ul nu făceai 9K pe tură. Dar o tură dura mult, vreo 3-4 minute și era foarte plictisitoare, că trebuia să te muți dintr-o parte în alta. Și făceai chestia asta foarte mult timp și dura vreo 3-4 minute pe tură și făceai așa până nebunei. Și era foarte boring. Asta e treaba. Mie Pizza Boy mi se pare decent. Și cu cât te plătești și ce faci, așa ca și activitate, parcă mai diversifici. Și fișul să fac bani și la fiș, dar trebuie să închiriezi mașină dacă n-ai, că nu multă lume are mașină pe server. Și trebuie să închiriezi și ți-a destul de mult, vreo 2000 de... mi-au uitat și pe ăștia. Cum au ieșit de acolo. Da, e haos pe server când vine așa. M-am zis, dă peste tine, te aruncă după motor, îți mai ai din timp. Da, și trebuie să găsiți un player din ăsta care să faceți cu el fish sau să dați rent. Dar părerea mea este că nu prea să merită să dați rent. Că vă ia 1800, 500 de dolari, 600, vă ia pe 2 minute, știți? Și, na, să simt. Altfel este economia, să simt banii care ți ia. O să vedem dacă am intrat bine pe aici. Haideți că am intrat bine. Sau, cum ai pus asta pe aici? N-am văzut checkpoint-ul ăla de bălăriile astea.
Ăsta e dezavantajul să aveți în mod pe vegetații. Că nu vedeți anumite lucruri. Da, și n-am mai postat de foarte mult timp un episod cu Samp. Chiar mi-a fost dor să mai vorbesc așa. Și să mai joc o leacă de Samp. La ora 4, afară e o caniculă. N-ai ce să ieși afară. Seara să iese. Ziua să stă să joacă Samp. Stai liniștit. Și cam asta. Ia să vedem. Pe unde intrăm pe aici? Hai, e luat pe aici. Bun. Și cam asta. Nu prea am ce să vă prezint foarte mult, pentru că e destul de goluț serverul. Nu este foarte mult content pe el. Dar e un server frumos. E un server clasic. N-am mai jucat de foarte mult pe un server clasic și chiar mi-a fost dor. Mai facem și noi această livrare frumos. Unde este data asta? Acolo. Mai facem și noi livrarea asta și apoi închidem episodul. Am luat și payday-ul. Ia să vedem. Mă mir că nu mai intră nimeni să dea peste mine pe aici. Așa. E loc. Bun. Asta e aceeași locație la care am fost, locația precedentă. Aici cu boschiții ăștia. Iar am uitat să iau pizza. Așa. Bă, eu pe slip n-am stat. N-am făcut ore pe slip că n-am avut chef să-mi las PC-ul peste noapte și în astea l-am închis. N-am stat pe slip, sincer. Nu e nicio grabă, oricum. Eu din astea câte ore am? 23 de ore pot să fac level peste 10. Level 11, cam așa pot să fac. Dar na. În 5 minute trebuie să iau și orurile alea. Și cam asta. Bă, ce să vă mai zic? Ne vedem la următorul episod. Intrați și voi pe server, dacă vreți. Băgați referal. Ăsta e referalul. Băgați referal dacă vreți să mă ajutați și pe mine. N-am niciun referal băgat. Nu mi-a băgat nimeni referalul. Mai primeam și eu acolo susținere, dacă vreți să mă susțineți. Și să ne vedem pe server, ne mai auzim la o vorbă pe Discord. Și cam atât. Ne vedem cu următorul episod.